Vera, ai venit atât de repede. Se agita o femeie în vârstă când a văzut pe pragul apartamentului său o tânără de aproximativ 25 de ani. Intră, intră! Acum pun ceainicul. Nici nu m-am gândit că vei veni atât de repede. Bună ziua, Elena Vasilievna! Unde pot să pun încălțămintea? A întrebat Vera, dezbrăcându-se de geaca de iarnă, care era udă de zăpadă abundentă de afară. Acolo este un suport pentru încălțăminte. Și câteodată ți-am spus, nu sunt partenera ta de afaceri, numește-mă doar mamă. A spus Elena Vasilievna cu o glumă ușor reproșătoare, apoi a zâmbit. Dar ce spui, Eli? Mamă, noi nu ne-am căsătorit încă cu Boris. Vera a zâmbit soacrei înapoi, când a pus cizmele de iarnă pe suportul pentru încălțăminte. Dar nu-i nimic, Vera, nu-i nimic grav, trebuie să încet cândva, iar acum, dacă nu te obișnuiești, apoi vei uita complet de asta. A strigat femeia din bucătărie, apoi a aprins aragazul și a pus ceainicul pe foc. Intră, Vera, intră, am pus ceainicul. Vera a intrat în bucătărie. Oh, de ce ești atât de serioasă? A făcut o față surprinsă Elena Vasilievna, uitându-se la nuroră. A chicotit Vera. Îmi pare rău, tocmai am ieșit de la o întâlnire, nici măcar nu am trecut pe acasă. Ați sunat și am venit imediat la voi. Nici măcar nu am avut timp să mă schimb acasă. Pe ea era o cămașă albă frumoasă, cu o vestă întunecată fără nasturi, care se potrivea perfect cu pantalonii negri bine călcați. Așa deci. Soacra a privit fata peste ochelari. Bine, așează-te. Vera s-a așezat timid la masă și a continuat să aștepte până ce ceainicul va fi gata. Nu era de mirare că se comporta atât de modest cu soacra, deoarece nu se cunoșteau foarte bine. S-au întâlnit doar de câteva ori, și acelea împreună cu Boris, iubitul Verei, iar acum Elena Vasilievna a invitat-o singură în vizită, fără fiul ei. La o întâlnire cu personalul sau la un interviu, ar fi putut să se măsoare în lungimea limbii, fără să se jeneze să pună întrebări complicate, dar aici, când se simțea pe un teritoriu necunoscut, era mult mai greu să-și adune voința. Ei bine, spune-mi, Vera, cum merge afacerea ta, cum stau lucrurile? Femeia s-a așezat în fața nurorii la masă, iar asta i-a amintit de întâlnirea de astăzi cu noii parteneri potențiali. Totul e bine, până acum ne descurcăm, a zâmbit fata. Astăzi am fost la o întâlnire cu noi furnizori. Cei vechi au crescut prețurile la cafea foarte mult, iar colaborarea cu ei ar fi echivalat cu a lucra degeaba sau, și mai rău, cu pierderi. Femeia în vârstă a făcut pe înțelegătoarea. Dar tu ai o cafenea, nu-i așa? Căci eu am uitat complet. Da, am cafeneaua mea. Și cum? E căutată? Se vedea că soacra încerca să pună întrebări, astfel încât să nu pară ignorantă în domeniul afacerilor. Da, e destul de căutată. Profitul, deși nu e mare, este suficient pentru a trăi. Din ceainic a ieșit abur, iar bucătăria s-a umplut de un șuierat plăcut. Ceainicul a fiert. S-a agitat din nou Elena Vasilievna. Câte linguri îți pui? De obicei 2. Totul, am înțeles. Acum, Vera, acum. Facem ceai, bem. Se crea impresia că vorbește mai mult cu sine decât cu viitoarea soție a fiului ei. Acum facem ceai. A scos de pe raftul mobilierului de bucătărie 2 cești, le-a umplut pe jumătate cu apă clocotită, a adăugat zahăr și a pus pliculețele de ceai. Îți diluez? Soacra a privit din nou fata peste ochelari. Nu diluez. Totul, atunci e gata, a spus Elena Vasilievna cu veselie și a pus ceasca cu ceai în fața Verei, iar ea s-a așezat în locul obișnuit de vis-a-vis. Știi, abia aștept să te întreb. Sunt curioasă. Cum reușiți voi, atât de tineri, să vă deschideți afaceri? Sunteți încă tineri, neexperimentați, aveți șanse mari să dați greș. Și dacă acum toți se apucă de afaceri, cine va mai lucra? Ei bine, știți, Vera a sorbit din ceai. De fapt, nu e atât de complicat. Principalul lucru este să studiezi teoria, să faci publicitate corect, iar apoi totul va merge de la sine. Acum 4 ani mă gândeam și eu unde să mă angajez. Sunt bucătar patiser și nu sunt din zonă. Voiam să mă mut și să găsesc imediat un loc de muncă bun, astfel încât să mă ajungă pentru toate dorințele mele, să spun așa. Dar apoi, cu o lună înainte de mutare, m-am gândit, de ce să nu-mi deschid propria afacere? Principalul lucru era să studiez toate nuanțele și să găsesc un loc bun. Ideea de a deschide o cafenea a venit de la sine, nu am ales-o în mod special. Apoi m-am mutat. La început am lucrat într-o cafenea pentru copii,
În paralel studiam toate aceste nuanțe, iar apoi pur și simplu am deschis-o. Îmi place să mă ocup cu asta. Principalul lucru este să vină din interior, această dorință. Și dacă vine din interior, atunci ești 100% că vei reuși. Asta da, Vera, ai dreptate. Uite, Boris al meu a avut întotdeauna dorința, se pare, să lucreze într-un birou, să fie angajat într-o companie decentă. Salariul nu e 1.000.000 pe zi, desigur, dar nici nu se plânge de viață. În aceste cuvinte, fata a auzit un reproș la adresa ei. Elena Vasilievna vorbea de parcă încerca să smulgă tot ce era mai important din povestea vieții Verei și să transmită aceste informații secrete fiului ei. Dar, cu toate acestea, oricum ar suna aceste cuvinte, Vera era sigură de onestitatea soacrei sale. Așa ceva poate fi, nu contest. Dacă în vremea noastră ar fi fost astfel de oportunități, poate că și eu mi-aș fi deschis afacerea, a spus Elena Vasilievna și a făcut o sorbitură din ceai. E o afacere bună. Și în legătură cu faptul că, de altfel, dacă acum toți își deschid afaceri, nu va mai fi nimeni să lucreze, ei bine, nu cred că majoritatea oamenilor au nervii și timpul necesar pentru a se ocupa de asta, iar mulți sunt pur și simplu prea slabi din punct de vedere moral pentru a se gândi măcar la asta. Cei mai mulți care aspiră la afaceri au ambiții enorme de a câștiga miliarde și cred că vor obține totul și imediat. Dar dacă ești doar proprietarul unei cafenele, nu vei câștiga miliarde, nu-i așa? Vera a zâmbit. Elena Vasilievna a chicotit și i-a în răspuns. Da, asta e adevărat. Vera, asta e adevărat. Știi, și eu mi-aș fi deschis propria afacere dacă aș fi avut astfel de oportunități în tinerețe. Ei bine, astfel de oportunități, cum au acum tinerii. Dar din tinerețea mea am amintiri foarte neplăcute despre afaceri. Amintirile despre tinerețe ale Elenei Vasilievna erau într-adevăr dificile. Au fost vremuri foarte instabile, complicate și sărace, când o femeie tânără încerca cum putea să-și hrănească familia, pur și simplu cărând-o pe umerii ei fragili. Boris era atunci un copil mic și nu înțelegea prea multe despre problemele statului. Și nici nu-l interesa prea mult, ci mai degrabă îl interesa când va veni mama și îl va hrăni. Trebuie să-i dăm dreptate. Elena Vasilievna a muncit foarte mult pentru a-și hrăni pe sine, copilul și soțul său, Slava. Când au venit vremuri grele, Slava, sau, cum îi spunea cu drag Elena, Slava, nu a dat prea multe semne. Prioritatea lui principală era un loc de muncă stabil și un salariu. Și el, ca bărbat, înțelegea că toată responsabilitatea pentru el și familia lui îi revenea lui. A muncit ca strungar la o fabrică dintr-o zonă industrială aproape de oraș, iar când banii în familie au început să nu mai ajungă, a fost nevoit să vândă mașina pe care o cumpărase cu muncă cinstită, iar el și soția Elena, care lucra atunci la aceeași fabrică ca bucătăreasă, au început să meargă pe jos la muncă. Când Slava a vândut mașina, Elena s-a îngrijorat foarte mult. Trebuia să treacă printr-o pădure pentru a ajunge în zona industrială, iar a întâlni pe drum diferite elemente criminale nu era deloc greu. Mai mult decât pentru ea însăși, se îngrijora doar pentru soțul ei, deoarece schimbul ei se termina mai devreme decât al lui Slava, iar ea pleca acasă când era încă lumină, iar bărbatul pleca întotdeauna mai târziu și se întorcea acasă în întuneric. Într-o seară, când Elena era deja acasă și a luat micul Boris de la vecina care îi oferea cu grijă servicii de bonă gratuită cât timp părinții băiatului lucrau, s-a panicat foarte tare. Slava ar fi trebuit să vină acasă cu câteva ore în urmă, iar acum, ceasul se apropia de ora 9:30 seara, Elena nu-și mai găsea locul. Se plimba prin apartament dintr-o parte în alta. Bea cu înghițituri mari valeriană. Telefoanele mobile nu existau încă. Și pur și simplu nu putea să-și sune soțul. Ucis, jefuit. Vândut. Astfel de gânduri îi treceau prin cap în fiecare secundă nouă. Dar ce, dacă în pădure a dat peste un lup? Dar dacă un urs? O să-l sfâșie. O să-l sfâșie. Ce proastă sunt! Ce proastă sunt! Lacrimile curgeau neîncetat pe parchetul din sufragerie, iar micul Boris dormea deja și nu auzea plânsetele mamei. Au trecut încă 40 de minute, când femeia plângând, stând în sufragerie, a auzit cum se deschide ușa de la intrare, alergând în hol, s-a oprit pe loc. Da, pe prag stătea soțul ei. Dar în ce stare? Era întreg și sănătos, în aceeași îmbrăcăminte cu care ieșise dimineața. Nici o zgârietură pe piele, nici un fir de praf pe haine. Dar era foarte beat. Slav, a murmurat Elena printre lacrimi. Slav, e totul în regulă. Totul e bine, a răspuns Slava, încercând să-și concentreze privirea asupra soției. Totul e pur și simplu minunat. A întins neglijent brațele în sus, de parcă ar fi vrut să-și demonstreze bucuria,
din cauza căreia a fost pe punctul de a cădea pe o parte. Slav, ce ai pățit? De ce ești beat? A întrebat Elena, ștergându-și lacrimile. Stau aici, mă îngrijorez că te-au ucis, că te-au terminat în pădure. De ce mă faci să mă îngrijorez? Calmează-te, Elena, totul e bine. A bâigeuit, după care a repetat din nou, totul e pur și simplu minunat. Tu nu ai băut niciodată, Slav, dar astăzi ai început să bei. Și știi, Elena, ce motiv am avut. El aproape că adormea în picioare, dar în ultimul moment încerca să-și verse toate resturile de energie. M-au dat afară. După asta, Slav a privit în jos. Ce? A întrebat Elena, ale cărei lacrimi continuau să curgă din ochi din inerție. Cum? Cum te-au dat afară? Așa, Elena, au luat și m-au dat afară. M-au dat afară pur și simplu. Slav a scos căciula de blană, care era de mărimea capului său, și a pus-o pe noptieră lângă ușă. Bine, Elena. Ochii lui se închideau. Boris doarme. Boris doarme, da, a răspuns femeia, confuză. Slav, dar ce vom face? Cum vom trăi acum? Și un nou val de lacrimi, mai puternic și mult mai nemilos, a început să curgă din ochii ei. Bărbia s-a strâns, fața s-a încrețit. Părea că Elena va inunda tot apartamentul cu lacrimi. Dar cum am trăit până acum? Scoțându-și geaca, a spus Slav, așa vom continua, doar că fără bani. Și a zâmbit. Dar cum așa? Cum să trăim fără bani? Eu lucrez, Slav, eu lucrez. Ne vom descurca cumva, Slav, vom supraviețui. Acum și pe tine te vor da afară, Elena, a spus el. Fabrica a fost privatizată. Iată. Acum acolo este o nouă conducere. Oameni de afaceri, naiba, antreprenori. Iată, Elena, spune-mi, eu ce? Nu mă încadrez în piață? Eu, după părerea ta, ce? Nimeni sunt? 7 ani de experiență, aruncată la gunoi, Elena. Slava era și el pe punctul de a plânge și de a împărtăși acest sentiment cu soția sa. Slav, dar ne vom descurca cumva, ne vom descurca. Ea plângea, iar lacrimile nu se opreau. Ne vom descurca, Elena, a spus el cu jumătate de glas, ne vom descurca. El a îmbrățișat-o pe soție, iar ea a simțit mirosul de alcool de la el. Cu o pași șovăielnici a trecut în sufragerie, unde cu câteva minute înainte Elena stătea și plângea așteptându-le pe cel drag, a căzut pe canapea și a început să sfărăie. Da, copilăria lui a fost grea, iar el nu mi-a povestit, a spus Vera cu uimire, făcând din nou o sorbitură din ceaiul delicios. Da, a băut atunci serios, Dumnezeu să-l ierte. Elena Vasilievna s-a făcut cruce și a privit undeva spre tavan, dar Slava al meu a fost un om bun. Niciodată nu a ridicat mâna asupra mea. Iubea pe Boris, dar chiar și banii care erau, în cantități mici, desigur, îi cheltuia pe băutură, tot pe băutură. Nu cumva a încercat să-și găsească un loc de muncă? A încercat, cum să nu încerce? Fără folos. Nu-l angaja nimeni ca strungar, iar acesta era un domeniu la care și-a dedicat viața. I s-a propus să devină șofer. A refuzat, nu voia să fie șofer, voia să fie strungar. Și eu cred că dacă ar fi găsit un loc de muncă, s-ar fi recuperat, ar fi renunțat la băutură și ar fi mers din nou la muncă. Nimeni nu-l angaja. Afaceri. Înțelegi. Soacra s-a uitat undeva în colțul mesei. Apoi, suspinând cumva indiferent, a terminat ceaiul. Vera, în acel moment, stătea cu capul sprijinit de palmă și amesteca cu gânduri ceaiul cu o linguriță de desert. E bine, Vera, că acele vremuri au trecut. Acum poți face afaceri cinstite, fără niciun fel de criminalitate și banditism, a spus brusc Elena Vasilievna. Știți, Elia, mama mea mi-a povestit și ceva despre tată. Și acum am gândit că, se pare, am moștenit de la el. Nu l-am văzut niciodată, dar am auzit multe despre el. Întreaga zonă din satul nostru știa de Constantin Mextura. Constantin Mextura? E tatăl tău, nu? Și din nou acest privire deasupra ochelarilor. Da, el în anii 90 vindea medicamente, era ceva de genul unei farmacii ambulante. Încerca să facă afaceri, mama spunea că nu se amesteca prea mult cu băieții răi, nu se băga în grupuri criminale, cumva obținea medicamente rare prin intermediul cuiva și le vindea unor bandiți, iar ei l-au acceptat ca pe al lor, chiar i-au dat un supranume Mixtura. Un supranume interesant, a fost de acord Elena Vasilievna, dar de ce știa toată zona? Mama povestea că s-a băgat într-o afacere,
a vândut un medicament puternic unui autoritate, el nu se băga prea mult, cum îmi spunea mama, mereu încerca să acționeze cu prudență. Se spunea că vindea cinstit, visa să deschidă o farmacie undeva, dar avea nevoie de relații bune, așa că nu a putut. Cel puțin, așa se spunea. Dar că încerca să câștige cinstit și cu prudență. Dar, cu toate acestea, a vândut niște pastile unui autoritate care, se pare, era deja pe moarte. Și i-a promis că aceste pastile îl pot salva. Apoi, dintr-un motiv oarecare, s-a descoperit că erau de fapt un placebo, o pastilă falsă. Și au început să-l caute. Au căutat. În curte, mașini străine negre, întunecate, stăteau frecvent, pe care, cum spuneau vecinii, doar bandiții serioși le foloseau. El a încercat să negocieze cu ei, a încercat să explice că medicamentul era bun, dar nu a ajutat pentru că organismul acelui autoritate nu ar fi rezistat, chiar și cu ajutorul unui astfel de medicament puternic. A fost nevoit să fugă de acasă. Când mama mi-a povestit asta, lacrimile îi curgeau pe obraz. Îmi amintesc foarte bine această conversație. Atunci împlinisem doar 14 ani, iar ea a decis să vorbească cu mine despre tată. Mi-a povestit cum s-a îngrijorat când se uita pe fereastră așteptându-le pe tata, dar vedea doar acele mașini negre. Și unde a fugit? A întrerupt Elena Vasilievna. Ei bine, cum a spus mama, a fugit undeva într-o chirie, unde să nu-l găsească. Dar, după spusele ei, el a încercat până în ultima clipă să negocieze cu ei. Deși eu mă îndoiesc foarte mult că e posibil să negociezi cu bandiții. Cred că este imposibil să negociezi cu bandiții. Ei bine, da, Vera, ce afaceri poți avea cu ei, a fost de acord soacra. Ei bine, uite, a fugit. Fata a uitat pentru o secundă despre ce vorbea. Doar uneori venea acasă noaptea, aducea bani. Atunci aveam doar câteva luni, nu-l amintesc deloc. Dar și el era întreprinzător, a observat Elena Vasilievna. Și a deschis propria afacere. Bravo! Vera, principalul lucru este să nu te lași influențată de bandiți. Și de alcoolici. Dar nu vorbesc despre slava al meu. Dumnezeu să-l ierte. A făcut din nou cruce și a privit din nou în sus. Pe el nu poți să-l numești alcoolic. Alcoolic, da, dar nu alcoolic. Și cum îi distingi? Alcoolicul este o persoană care are dependență de alcool. De unde apare dependența? Probabil dintr-o viață proastă. A început să bea doar atunci când a fost dat afară de la locul de muncă pe care îl iubea și la care ținea. Dependențele ajută o persoană să-și îndulcească viața. Și când viața, să spunem așa, nu se desfășoară bine, în locul tuturor factorilor pozitivi, ea a închis ochii și a ciocănit cu degetele, vine alcoolul. Asta este ceea ce îi privește pe alcoolici. Iar alcoolicii se deosebesc de alcoolici prin faptul că, spre deosebire de cei din urmă, alcoolicii aceasta este viața lor. Ei nu își împlinesc nevoile de bucurie sau pozitivitate cu alcool, ci le înlocuiesc complet. Înțelegi, Vera? Adică pentru soțul meu, care era alcoolic, bucuria și pozitivitatea erau munca lui. Iar pentru un alcoolic, bucuria și pozitivitatea sunt alcoolul și nu au de gând să le înlocuiască cu altceva. Alcoolicii sunt niște adevărați dependenți. Înțelegi, Vera? Da, Vera a terminat ceaiul răcit. Înțeleg. Știți, cred că voi fi de acord cu dumneavoastră. Ce? Nu ai fi de acord cu mine, a zâmbit soacra. Asta e ca și cum o persoană care iubește să bea cafea. Nu trebuie să mergi departe. Își împlinește lipsa de somn cu o ceașcă de cafea în cafeneaua ta. Dar dacă se odihnește, atunci nu va mai avea nevoie de cafea deloc. Asta sunt alcoolicii, iar alcoolicii își transformă viața într-o cafea continuă. Am înțeles, mamă, a dat din cap Vera. Apropo, despre cafeneaua ta. Și dacă nu e un secret, cât câștigi de fapt? A întrebat Elena Vasilievna cu un zâmbet ironic. Pentru ce perioadă nu ai specificat? Ei bine, pe lună, să zicem. A ridicat din numeri. Ei bine. Vera s-a gândit, la ce bun astfel de întrebări. Nu, Vera, nu te gândi că sunt invidioasă sau ceva de genul ăsta. Elena Vasilievna și-a pus mâna pe inimă. Sunt pur și simplu curioasă. Consider că un bărbat ar trebui să câștige mai mult decât o femeie. Dar nu mă bag în relația voastră cu Boris, din partea lui Dumnezeu. Sunt pur și simplu curioasă. Ei bine, pe lună. Profitul pe care îl pot lua, de exemplu, pentru luna septembrie, am câștigat 200 și ceva. Ce naiba! A exclamat soacra. 200 și ceva. E mult.
mama mea. Da, Boris cu ambițiile lui de birou nu va câștiga așa curând. Dar cum așa? O singură cafenea. 200. Mama mea. Vera a chicotit. De ce te miri atât de mult? Da, eu nu m-am gândit că se poate câștiga atât de mult. Eu sunt departe de asta, mama mea. 200.000. Ei bine, da, cam așa. Vera a ridicat din numeri. Probabil că m-am înșelat foarte mult când am spus că și eu m-aș fi ocupat de afaceri la vremea mea. Da, și în general, am glumit. În legătură cu faptul că ești atât de uimit? Nu în legătură cu faptul că m-aș fi ocupat de afaceri. Da, slava cu experiența lui. 7 ani de muncă la aceeași întreprindere. După standardele actuale, chiar dacă ar fi fost directorul acestei fabrici, nu ar câștiga așa. Iar aceasta este o fabrică întreagă, iar aici este o singură cafenea. Doamne, mama mea! Elena Vasilievna, cu capul în mâini, se legăna dintr-o parte în alta. Credeam că de la o singură cafenea se pot câștiga maximum 50.000 pe lună, iar aici 200. Cât ai câștiga dacă ai avea o rețea de cafenele? Mama mea! Apropo, mă gândesc deja să deschid încă câteva cafenele sub aceeași marcă. Deocamdată economisesc bani, nu vreau să iau credit. Mai bine să pierd banii deodată și, în cazul unei eșec, să nu câștig nimic, decât să nu câștig nimic și să mai fiu și datoare. Nu vreau. Mulțumesc. Mama mea. Afaceri, rețea la 25 de ani. Mama mea. Elena Vasilievna. Ah, mamă, aici nu e nimic surprinzător. Da, așa este structurat business-ul și este foarte probabil că dacă Boris rămâne la locul de muncă actual, voi continua să câștig mai mult decât el, iar câștigul meu va crește exponențial, pentru că vor fi mai multe cafenele, iar salariul lui Boris va rămâne același. Ei bine, începeți să faceți afaceri împreună cu Boris, a spus cu insistență Elena Vasilievna. I-am propus să vină să lucreze pentru mine, ca contabil. El face la biroul lui aceeași muncă pe care ar face-o și la mine, doar că lucrează pentru o altă companie. Dar de ce contabil? Nu poți să-l numești. Bine, ca fondator, nu? Nu, mamă, nu pot, a clătinat din cap Vera. Asta doar dacă aș transfera jumătate din afacere pe numele lui, dar nici lui, nici mie nu ne trebuie. El a spus că nu vrea să se complice cu asta. Cu toate acestea, el uneori dă sfaturi bune pentru a crește numărul de vizitatori și, în consecință, vânzările. Ia-le ca marketer la tine. Această frază Elena Vasilievna a spus-o de parcă i-ar fi venit în minte o idee pe care nu a putut să o formuleze toată viața. Marketer, a răspuns calm Nurora. El de fapt nu vrea să participe la afacerile mele. Cred că este mult mai ușor să lucreze pentru altcineva decât pentru el însuși. Așa e temperamentul. Ei bine, poate. Și dacă el va cere să-i transferi jumătate din afacere, o vei face? A întrebat soacra, strângându-și ochii. Vera a privit cu neîncredere femeia, de parcă aceasta ar fi dorit cu tot din adinsul ca fiul ei să devină om de afaceri. Din cauza îndoielii apărute brusc în onestitatea întrebărilor Elenei Vasilievna, a încercat să răspundă cât mai vag, dar mama, aici trebuie să căutăm compromisuri. Dacă va avea o astfel de dorință, atunci vom discuta cu el despre asta. Pur și simplu, chiar și o mică parte din așa numita putere a unei persoane care, poate, nu se pricepe prea bine la asta, poate avea un impact devastator asupra cafenelei. Ah, bineînțeles. Soacra a dat din ochi. Ce nu e în regulă? A întrebat Vera, anticipând un scandal. Nu, nimic, totul e în regulă. Elena Vasilievna a scos ochelarii și și-a șters ochii. Pur și simplu mi-ar plăcea ca copiii mei să trăiască în pace și armonie. Și relațiile lor să se bazeze, în primul rând, pe respect reciproc și dragoste. Iar o activitate comună ar întări relațiile voastre. Ei bine, așa mi se pare, cel puțin. Totuși, cred că trebuie să căutăm niște compromisuri care să fie benefice pentru amândoi, eu și Boris. Vera a sugerat cu bâlândețe că soacra este de prisos în această situație. Și dacă el nu vrea sau nu arată o astfel de dorință, nu vreau să-l trag în asta cu forța. Eu voi avea grijă de afacerea mea, iar Boris de a lui, și nu contează cine câștigă cât. În relații și în căsnicie, așa cum ai spus, în primul rând trebuie să se manifeste dragostea și respectul reciproc, nu să ne agităm cu banii, așa că să fie cum îmi este convenabil mie și lui. Umflându-și buzele, Elena Vasilievna a spus, da, Vera, probabil ai dreptate. Chiar am exagerat puțin. Acestea sunt relațiile voastre, viața voastră.
să se desfășoare așa cum se desfășoară. Deodată, pe telefonul care stătea lângă o vază cu o floare mare și frumoasă, cu frunzele desfăcute ca o salcie pe malul unui iaz, a venit o notificare. Era telefonul Elenei Vasilievna. Auzind sunetul notificării, a luat telefonul, a deschis husa de carte, pe care o adoră toți bătrânii, și și-a deschis ochii larg. O, Ecaterina, draga mea! S-a uitat la Vera asta. Cum să-i spun? Ea și Boris au fost buni prieteni în copilărie. Aici, sub fereastră, alergau pe stradă, se jucau în nisip. Ea locuiește în blocul vecin, iar eu sunt singură, înțelegi? Mă ajută, iată, cât timp nu este Boris. Merg la magazin, la farmacie. Știi, Vera, picioarele mele au început să mă doară groaznic. Iarna se apropie, aceste furtuni magnetice nesfârșite. Un coșmar, pe scurt. Iată, Ecaterina a alergat după medicamente pentru mine astăzi. O fată atât de drăguță, iar frumoasă. Of! Oh, înțeleg. Vera s-a simțit brusc foarte incomod în compania soacrei sale. Înțelegea că femeia parcă încerca să o compare pe Ecaterina cu ea însăși, și acest lucru o deranja. Dar, pe de altă parte, dacă ar fi avut un copil, nu ar fi procedat la fel. Poate că și-ar fi dorit cea mai bună variantă pentru copilul ei. Dar ce scrie, măcar? A întrebat Vera, după o pauză. Întreabă dacă am nevoie de ajutor. Fără să-și ia ochii de la ecran, a răspuns Elena Vasilievna. Acum scrie, a avut timp liber și acum se întreabă dacă are nevoie de mine. Deodată, a sunat telefonul, dar de data aceasta sunetul venea din buzunarul Verei. Boris sună, a spus ea. Acum mă voi duce să vorbesc. Fata avea întotdeauna obiceiul de a se îndepărta pentru a vorbi la telefon. În primul rând, se potrivea cu activitatea ei și nu voia să ofere un motiv în plus pentru a afla despre câștigurile ei, colaborarea cu cineva și așa mai departe. Și obiceiul în sine era cu adevărat util. Conversația ei personală era conversația ei personală. Îndepărtându-se în holul de la intrare, Vera a răspuns la telefon. Alo, a spus ea aproape în șoaptă. Alo, salut, a răspuns Boris. Ei bine, ce s-a întâmplat cu întâlnirea ta? A decurs cu succes. Acum am o altă întâlnire neplanificată cu mama ta. Pentru o secundă, a fost liniște la telefon. Cu mama? A întrebat Boris. Poate că mă voi opri acum și vom merge împreună la ea? De mult nu am vizitat-o. Ar fi timpul să ne întâlnim. Boris, eu sunt deja aici, a răspuns calm Vera. Stăm aici, bem ceai. Aha, și din nou. O secundă de liniște. Bine, atunci așteptați-mă. Voi veni în curând. Voi fi în aproximativ o oră și jumătate. Bine, și cum sunt lucrurile la tine? Totul este bine. Vera, șeful mă supra-solicită. Pur și simplu imposibil. Mă obosesc ca un câine. Dar, ca de obicei, Vera a zâmbit. Bine, hai. Te aștept. Te pup. Boris a fost primul care a închis apelul. Deodată, Vera, gândindu-se la cuvintele logodnicului ei, și-a imaginat cât de minunat ar fi fost dacă ar fi condus împreună afacerea. Boris, totuși, se obosea foarte mult la locul său de muncă. Șeful său, Igor Vladimirovic, deoarece observa așa numita supunere și obediența lui Boris, îi încredința cât mai multe sarcini și îi dădea tot felul de îndatoriri. Vera, ca tânără antreprenoare, care avea și ea un personal subordonat, nu aproba deloc această politică. Dacă o persoană lucrează bine, se străduiește, trebuie să fie recompensată, nu să fie copăleșită cu și mai multe sarcini, se gândea ea. Un astfel de muncitor va ajunge mai devreme sau mai târziu la epuizare, nu va mai fi eficient și, în cele din urmă, va uita pur și simplu de responsabilitățile sale, iar antreprenorul va pierde un bun angajat. Dacă Boris ar fi partenerul meu în cafenea, nu s-ar obosi atât de mult, a observat cu grijă Vera. Desigur, dacă logodnicul ar lucra în cafenea chiar și ca un simplu marketer sau contabil șef, propria lui fată nu l-ar supra-solicita. Și nu ar fi nicio pierdere în faptul că Boris ar schimba locul de muncă. Acum fata nu vedea. El câștiga cu mult mai puțin decât ea și semnificativ mai puțin decât actualul contabil șef din cafeneaua ei. Nu, s-a oprit Vera, trebuie să căutăm compromisuri peste tot. Chiar dacă Boris ar dori să devină contabil șef în cafenea, va trebui fie să aștepte, fie să renunțe. Locul este deja ocupat. Nu pot pur și simplu să concediez un bun angajat care lucrează, probabil, nu mai rău decât Boris. Nu voi face asta. Vera, ești acolo mult timp?
a strigat Elena Vasilievna din bucătărie. Vin, Elena. Ah, din nou vreau să-i spun Elena Vasilievna, s-a gândit fata. Mama! S-a corectat ea și a intrat în bucătărie. Ce s-a întâmplat? Ai fost la toaletă? A întrebat soacra, privind din nou la fată peste ochelari și ținând încă telefonul cu husa deschisă în mâini. Nu, Boris m-a sunat. A spus că va veni și el în aproximativ 1 oră și jumătate. Aici? A întrebat cu bucurie Elena Vasilievna. Boris? Da, Boris, aici. Femeia a bătut cu palma pe masă de surpriză. Practic, toată familia se adună. Minunat! Pur și simplu splendid! Cred că pentru o astfel de ocazie putem bea și o ceașcă de ceai. Nu te deranjează? Ar fi grozav. Ei bine, atunci totul. Pun ceainicul. Elena Vasilievna a închis husa de carte, a pus telefonul înapoi lângă vază și, ridicându-se repede, a alergat spre aragaz. Ceai! Acum vom bea ceai! Din cauza stării de bună dispoziție, femeia a început să cânte și a început să spună tot ce îi trecea prin minte. Boris va veni! Vom bea ceai! A aprins o chibrit și l-a adus la arzător. Apoi a rotit butonul. Deschizând capacul ceainicului, s-a asigurat că are apă suficientă pentru 2 căni și, liniștită, s-a așezat înapoi pe scaun. Acum vom bea din nou ceai. Bătând cu ambele mâini pe masă, soacra a spus tare. Da, se pare că beția soțului s-a resimțit și asupra ei. S-a gândit Vera, era prima dată când vorbea atât de aproape și prietenește, dacă se poate numi așa, cu mama alesului ei. Până acum s-au întâlnit întâmplător, nu au vorbit prea mult, cu excepția subiectelor banale care îi interesează pe toți soacrele despre vârstă și profesie, și aceasta era prima lor întâlnire comună. Vera începea să înțeleagă că Elena Vasilievna era o persoană foarte ciudată. Oh, ascultă, aveam undeva niște vafe, am uitat, ha, uite ce bătrână sunt, mama mea dragă. S-a ridicat din nou destul de repede de la masă și a alergat spre rafturi. Deschizând unul dintre ele, a scos de pe raftul de sus un pachet cu vafe. Îți dai seama, am uitat de vafe, a exclamat ea. Uite ce fac! Chiar mi-am pierdut memoria. Și a făcut un gest cu mâna cu un zâmbet pe față. Roagă-o pe Ecaterina să-ți cumpere pastile pentru memorie. Oh, Ecaterina, o voi ruga să cumpere niște pastile obișnuite de care am nevoie. Îi voi da bani, iar ea va aduce o întreagă cutie pentru ea. Oh, o fetiță atât de isteață. De fapt, o fată bună, drăguță, bâlândă. Tot timpul spune bună ziua, mătușă Elena. Ce mai faci? Ea este singură, a întrerupt Vera, înclinându-se puțin înainte. Știi, da. Deodată, starea de spirit a soacrei s-a schimbat brusc într-una serioasă. Este singură. În tinerețe, a fost îndrăgostită de Boris al nostru, dar el a respins-o, spunând că, Ecaterina, ești o fată bună, frumoasă, dar nu pentru mine. Atunci chiar a vrut să-și facă rău, cum mi-a spus mama ei. Ar fi fost păcat pentru fetiță, era atât de tânără, dar nu a făcut asta. Au reușit să o convingă că nu merită. Și ei cu Boris, ce fel de relație au? Vera a început să insiste puțin, pentru a se asigura că Elena Vasilievna compară cele două nurori. Vera a dat din cap. Acum sunt cu Boris într-o relație, ei bine, destul de întinsă, aș spune. Se salută, nu se trimit unul pe altul departe, dar nu vor să intre în contact. Este legat de acel incident? Da, cel mai probabil. Eu nu mă bag în relațiile lor, încerc să fac asta în orice caz. Uneori, doar din când în când, întreb pe Ecaterina dacă au reușit să se împace după acel incident. Ea îmi răspunde vag, spunând că totul este bine, că nu s-au certat și tot așa. Ei bine, și bine, Dumnezeu cu ei. Vera, cât de mult a fost posibil, a încercat să nu arate că ceva nu este în regulă. De fapt, în interiorul ei ardea un foc nebun de gelozie. Ea vedea clar în cuvintele atât de bâlâânde și în aprecierea minunată a acestei Ecaterina o miustrare la adresa ei. Se poate spune că cu fiecare cuvânt al Elenei Vasilievna, ea începea să suspecteze că nu este o noră foarte dorită. Și este de înțeles. Fiecare judecă după sine. Este, desigur, bine că fiul și-a ales ca soție o fată care are un venit constant din afacerea proprie și, în general, o doamnă destul de inteligentă. Dar pentru ea, pentru Elena Vasilievna, era mult mai important nu un oarecare fericit abstract sau succesul alesei lui Boris, ci relația concretă a acestei alegeri cu ea însăși. Cu alte cuvinte,
Era foarte bucuroasă că viitoarea soție a fiului are propria afacere și se străduiește să se realizeze pe deplin, dar, foarte probabil, nu era suficient de bună în ceea ce privește atitudinea față de viitoarea soacră. De aici și comportamentul ei ciudat și întrebările din partea ei despre aceeași afacere. Se pare că nu era foarte sigură că căsătoria lor se va realiza, de aceea întreba despre intenția de a transfera jumătate din cafenea pe numele lui Boris, astfel încât, în cazul unei rupturi a relațiilor sau a căsătoriei, fiul ei să rămână în avantaj. Trebuie să mă apropii cumva, să mă împrietenesc cu Elena. Cu mama, s-a gândit Vera după aceste gânduri. Gelozia nu duce la nimic bun. Știa asta mai bine decât oricine. Și chiar și în această situație, cea mai corectă decizie pe care o vedea era căutarea unui compromis. Trebuia să nu facă presiuni asupra Elenei Vasilievna, să nu pună în pericol interacțiunile și cunoașterea lor abia începute, ci pur și simplu să-i arate în practică că nu este cu nimic mai prejos decât această Ecaterina din blocul vecin, că și ea poate să-i pese de sănătatea și bunăstarea ei, să ofere ajutor și sprijin în orice moment, să mențină o comunicare regulată. Dar în acest caz, ar trebui să creeze condiții în care Boris să se comporte la fel în raport cu mama ei, Olga Sergievna. Toate aceste gânduri fugitive care au trecut prin mintea Verei, ca un tren care a trecut pe lângă, au dat o concluzie finală: succesul căsniciei lor depinde în mare măsură de ea. Olga Sergievna a iubit-o imediat pe viitoarea ei ginere și nu a făcut comparații cu nimeni. Cel puțin Vera nu știa despre asta. Dar cunoașterea lor cu mama ei, la fel ca și cu Elena Vasilievna, nu putea fi numită apropiată și prietenoasă în acest moment. Cu toate acestea, acum sau în viitorul apropiat, Vera trebuia să ia inițiativa de a intra în contact cu soacra. Pentru aceasta, trebuia să studieze cât mai detaliat temperamentul acestei Ecaterina, măcar din cuvintele Elenei Vasilievna. Dar cum sunt, de fapt, relațiile lor? Ce s-a întâmplat între ei? A întrebat Vera. Da, nimic special, doamne. A făcut un gest cu mâna soacra. Așa, s-au împrietenit, apoi ceva a izbucnit, iar apoi s-a stins la fel de repede. Dar s-au întâlnit? Nu, Vera, nu s-au întâlnit. Boris avea atunci vreo 15 ani, iar ea cam tot atâta, dacă memoria nu mă înșală. Și ei se cunoșteau de la leagăn și mergeau pe jos sub masă, iar deja atunci se jucau și alergau în curte. Apoi, cumva, s-a întâmplat că i-au pus în aceeași clasă, dar acolo, desigur, au continuat să comunice. Totul s-a dezvoltat, iar când aveau amândoi 15 sau 16 ani, nu mă amintesc exact, Ecaterina a început să-l abordeze pe Boris. El nu-i acorda deloc atenție ca unei fete, dar observa totul și venea acasă să-mi povestească. Vine acasă după școală, iar eu eram acasă, îmi amintesc exact, și începe să-mi povestească. Atunci Ecaterina l-a invitat prima dată să iasă, iar el a crezut că va fi o companie mare. Toți se împrieteniseră în curte, iar acolo erau, cred, vreo 8 băieți. S-a îmbrăcat, era atât de rușinos, în pantaloni sport, jachetă, Adidas, ca și cum s-ar fi pregătit pentru un meci de fotbal. Iar eu îi spun: fiule, liniștește-te, nu ai haine normale? Te-a invitat Ecaterina, nu prietenii tăi. Iar el îmi spune: mamă, dar acolo vor fi și prietenii, în fața cui să mă arăt? Ei bine, nu l-am putut convinge. A fost încăpățânat, a fost întotdeauna încăpățânat. Apoi, când s-a întunecat, vine acasă, îi era rușine să-mi spună că au fost doar ei doi. Ea s-a îmbrăcat frumos, iar el părea că merge la antrenament. Deci nu s-au întâlnit, a întrerupt Vera. Nu, a fost mai degrabă o simpatie, și aceea unidirecțională. Pe Boris nu o interesa ca pe fată. O percepea ca pe o prietenă, nu mai mult. Și ce s-a întâmplat mai departe? A repetat Elena Vasilievna, ca și cum își amintea continuarea acestei povești, deși își amintea totul foarte bine. Și mai departe? Au început să iasă tot mai mult. Nu știu despre ce vorbeau ei doi. Boris nu mi-a povestit prea mult după acel incident cu costumul sportiv. Dar, în general, a trecut timpul, iar într-o zi mi-a spus că ea i-a propus să se întâlnească. Atunci am fost pe punctul de a leșina. Îți jur, Vera, el până atunci nu era interesat de relații, iar acum, după o astfel de veste, parcă mi-a căzut o piatră de pe suflet. Ei bine, mă gândesc, totul. Boris a găsit o fată, iar apoi, cu următoarea frază, bam! I-a refuzat, spune. Ei bine, din nou, o piatră pe suflet, doar că de 2 ori mai grea. Îi spun: fiule, ce ai? De ce? Întreb. Iar el spune: mamă, nu o văd ca pe o fată. Ea este pentru mine o prietenă,
dar nu o fată, spune. Ei bine, mă gândesc, am ajuns. Ei bine, m-am împăcat cu asta destul de repede. Boris era totuși un băiat deștept. Înțelegeam că pentru el studiul era mai important decât o fată. Apoi, cum i-a spus Tamara, mama Ecaterinei, că fiica ei a vrut să-și facă rău. Oh, mama mea dragă! Iar Boris nu știa despre asta. Dar a văzut că nu a venit la școală, s-a gândit că plânge acasă. Dar nu plângea. Nu știu ce a încercat să facă cu ea, dar este un fapt. Tamara a venit la mine cu pretenții, a început să spargă ușa, strigând că fiul meu aproape că a distrus fiica ei. Dar am vorbit cu ea. Ei bine, cum am vorbit? Ne-am certat una cu cealaltă, fiind în stare de somn. Apoi am ajuns la un consens, așa să spunem, că este mai bine ca copiii să se descurce singuri. L-am obligat pe Boris să meargă să vorbească cu ea. Tamara a obligat-o pe Ecaterina să vorbească cu Boris. Ei bine, după acea conversație, au devenit cumva reci unul cu celălalt. Dacă sunt sinceră, nu înțeleg de ce Boris a refuzat. O fată atât de bună și drăguță, frumoasă, dar nu a fost destinul, se pare. A ridicat din numeri. Și din nou, gândurile au început să o atace pe Vera, una după alta. Au început să apară diverse întrebări, în special despre de ce Boris a refuzat-o pe Ecaterina în cele din urmă. Exact acest subiect o preocupa pe Vera acum cel mai mult, deoarece, cel puțin, cunoașterea tipului de fete care nu se potrivesc cu Boris îi oferea șansa de a înțelege dacă se potrivește ea însă și cu el. A fost destul de problematic să înțelegi asta imediat. Povestea întâlnirii Verei cu Boris era complet diferită de cea pe care tocmai o auzise. S-au cunoscut complet întâmplător pe stradă. Fata se mutase recent într-un oraș mare și nu știa exact unde se află casa în care închiriase apartament la acel moment. Nu voia să ia taxi, ci, dimpotrivă, voia să se bucure de priveliștea frumoasă a orașului mare noaptea și să se plimbe pe jos. La fiecare colț, întreba trecătorii cum să ajungă acasă și mergea pe ruta indicată. Știa aproximativ zona în care locuia, dar cu fiecare colț sau cartier pe care îl trecea, începea să-i pară din ce în ce mai mult că merge în direcția greșită. Casele necunoscute, semnele și banerele luminoase pe care le trecea îi însăflau îndoieli. Nu mai fusese niciodată aici. Scuzați-mă, domnule, Vera s-a apropiat de un străin. Nu puteți spune cum să ajung la strada Aviației? Am nevoie de casa numărul 6. Aviația! Aviația! Băiatul și-a închis ochii și a început să repete rapid numele străzii. Ah, mi-am amintit totul. Aviația este în acea direcție. A arătat cu degetul spre direcția din care venise Vera, iar acolo mi-au spus că este în acea direcție. A arătat în direcția opusă. Ce urăciuni! Aici sunt mulți astfel de glumeții care pur și simplu spun rute întâmplătoare. Mergeți în acea direcție. Veți trece 4 cartiere, veți vira la dreapta, apoi din nou înainte, 3 cartiere. La stânga 4 cartiere, înainte și la dreapta. Acolo va fi o curbă, o stradă curbată. Așteaptă. Fata a început să deschidă repede geanta. Poți repeta, voi nota sau voi desena o hartă. Nu voi reține. A râs. Hai să facem mai bine să te însoțesc. Nu te deranjează? Altfel te vei pierde, iar eu apoi mă voi învinovăți pentru asta. Ar fi grozav, a răspuns Vera, și au mers împreună spre aviație. Și cum te cheamă? Vera, și pe tine? Boris. Foarte plăcut să te cunosc. Și mie îmi face plăcere. Pe drum, așa cum se întâmplă de obicei, tinerii au început să discute despre cei pe care Boris i-a numit glumeții, care au indicat intenționat Verei un drum greșit. Au găsit rapid un limbaj comun, iar fata a apreciat umorul noului său cunoscut. Știți, Boris, a spus Vera, când au trecut deja jumătate din drum. Eu nu sunt localnic aici, m-am mutat recent. Nu ai putea să-mi spui unde este cel mai apropiat supermarket și spital? Căci în zona casei mele nu am găsit niciuna, nici alta. Dar dacă locuiești în casa numărul 6, a început Boris, supermarketul cel mai apropiat este, cred, la 2 cartiere distanță, dacă mergi la dreapta, dar cartierele sunt lungi. Vei merge vreo 30 de minute, iar spitalul, desigur, este destul de departe. Aici, cea mai apropiată policlinică este pe bulevardul Lermontov, iar asta este pe jos, probabil, 1 oră și jumătate. Wow! S-a mirat Vera. În toată satul nostru poți să te plimbi în acest timp. Ah! Acum înțeleg de ce te-a surprins atât de mult. Pentru un oraș mare,
Acesta este un timp destul de normal. Cu timpul te vei adapta, te vei integra în acest ritm. Sper foarte mult la asta, a răspuns Vera. Hai să trecem la tu, a propus Boris. Hai! Ei bine, și minunat! Consideră că sunt deja pe jumătate ghidul tău în orașul nostru. Vera a zâmbit doar în semn de răspuns. I-a plăcut tânărul care era atât de fermecător și grijuliu și chiar i-a propus să o însoțească până acasă. La început, când au plecat, nu putea să scape din minte o mică îndoială că a dat peste un maniac sau un agresor care vrea să-i afle adresa pentru a o teroriza mai târziu. Dar, după 20 de minute, această mică îndoială a dispărut, s-a evaporat. Boris a însoțit-o până acasă, iar înainte de intrare, Vera a propus să schimbe numerele de telefon. Se culca cu convingerea că a găsit primul prieten în acest oraș mare necunoscut, iar, foarte probabil, chiar mai mult decât un prieten. Atunci de ce Boris a refuzat-o pe Ecaterina? Din povestea Elenei Vasilievna, în tinerețe, Boris era un băiat retras, care avea în minte doar studiile și prietenii, dar nu fetele. De ce atunci, la întâlnirea lor, a părut un tânăr foarte fermecător? Poate că soacra înfrumusețează? Sau relațiile dintre fiu și mamă nu sunt cele mai bune, iar el ascunde multe de la ea? Asta trebuia să descopere. Și după aceea nu au mai comunicat. Spui, a repetat Vera, iar Boris ți-a spus ceva despre ea? După acea situație sau în perioada imediat următoare? Știi, Vera, nu a spus. De ceva timp, el pare să evite acest subiect în comunicarea cu mine. Poate că este dureros să-și amintească? Poate că îl deranjează? Habar n-am. Scuză-mă pentru limbajul meu. Și eu aș vrea să înțeleg asta, să aflu totul cât mai bine. Dar ai încercat să vorbești cu Tamara aceea? Știi, Vera, am încercat și asta. Ne-am certat serios atunci și nu am mai comunicat deloc. Apoi, cumva, conflictul a dispărut, am început din nou să comunicăm, dar acest subiect cumva și ea încearcă să le evite. Cred că, după acel incident, are o aversiune totală față de Boris. S-a uitat din nou la Vera peste ochelari. Și Ecaterina aceasta nu a încercat să-și găsească un alt băiat? Cred că încă îl iubește pe Boris. Dacă l-a iubit atât de mult atunci încât a vrut să-și pună capăt zilelor, iar el a respins-o, înseamnă că își ascunde sentimentele pentru a nu mai suferi din nou. Ei bine, cel puțin, eu susțin această opinie, dar cum este în realitate, nu am idee. Păcat de fetiță, frumoasă, tânără, dar fără băiat. Deci cu Boris ar fi arătat bine împreună. Ea nu vede deloc limitele, s-a gândit Vera, când a realizat că soacra discută despre posibilele ei defect în prezența ei. De fapt, face asta într-un mod atât de voalizat încât ar fi fost posibil să nu înțelegi deloc. Totuși, din nou, uneori ea oferea sugestii destul de clare că, parcă, nu vrea să accepte faptul că Boris a ales-o pe Vera acest lucru, fără îndoială, o respingea. Ei bine, ce să mai vorbim despre tristețe? Voi cu Boris când vă căsătoriți? Vera nu se aștepta la o astfel de întrebare și, la început, a rămas înmărmurită. Elena, mamă, chiar mă puneți într-o situație jenantă, a spus Vera, surprinsă. Elena Vasilievna a râs în răspuns. Ei bine, e interesant. Poate te-ai gândit la copii? Oare voi avea nepoate? Mamă, noi cu Boris ne întâlnim doar de 6 luni. Ce nepoate? E prea devreme pentru nepoți, dar și pentru nuntă. Cum adică e prea devreme? S-a mirat soacra. Nu e deloc prea devreme. Eu consider că e chiar la timp. Noi trăim împreună foarte puțin timp. Încă nu s-au adaptat complet unul la altul. Trebuie să petreacă mai mult timp împreună, să se cunoască mai bine. Și abia apoi să planifice ceva. Și nunți, și nepoți, și totul va fi, dar puțin mai târziu. E clar cu voi, tineri, a spus Elena Vasilievna, făcând un gest cu mâna. Dar voi nu vă gândiți să vă mutați din apartamentul închiriat? Da, acum mă uit la apartamente. Mă gândesc să cumpăr unul mic deocamdată. O garsonieră ar fi suficientă pentru început. Apoi, când ne vom acomoda, ne vom căsători. Și atunci vom vorbi despre copii, și atunci vom cumpăra un apartament mai mare. Ochii soacrei, după ce a auzit asta, semănau cu o monedă de 5 ruble. Mai întâi ar trebui să vă căsătoriți, iar apoi să vă gândiți la apartament, a spus ea cu un ton nemulțumit. Și de ce? Ei bine, judecă singură, vă căsătoriți, veți avea mai multă încredere unul în celălalt. Nu se știe ce se va întâmpla cu afacerea ta cu cafeneaua. Nu se știe, Doamne ferește, tăce,
A bătut de 3 ori pe masă cu degetele. Poate îl vor da afară pe Boris, iar căsătoria, chiar și în cazul oricărei neplăceri, va întări poziția voastră, înțelegi? Căci fiecare singur, tu sau Boris, nu reprezentați mare lucru, scuză-mă pentru brutalitate. Dar împreună, când veți avea un timbru în pașaport, veți putea conta unul pe celălalt și veți rezolva toate problemele împreună. Vera a fost șocată când a auzit discursul soacrei. De ce ar trebui să se întâmple ceva cu cafeneaua mea? Ei bine, se întâmplă tot felul de lucruri în viață. Vera, tot felul. Mamă, sincer, nu înțeleg foarte bine ce vreți să spuneți. Afacerea mea este profitabilă, am mulți clienți și intenționez să o extind. Iar tu te panichezi fără motiv, jur. Nu mă panichez, Vera, ci încerc să gândesc strategic, a răspuns Elena Vasilievna cu jumătate de voce, de parcă cineva i-ar fi ascultat. Înțelegi despre ce vorbesc? Acum nu vă căsătoriți, vă veți despărți, repet, și veți încerca să vă descurcați fiecare pe cont propriu. Dar împreună, când sunteți împreună, înțelegi, veți fi împreună. Vei simți că ești o familie completă. Și atunci va fi vorba despre extinderea afacerii, iar Boris te va susține foarte bine și veți cumpăra imediat un apartament bun, un apartament cu 2 camere sau chiar cu 3. Totul depinde de înțelegere, de conștientizarea că nu sunteți separate, ci un întreg, sunteți o familie, nu doar un băiat și o fată. Asta vreau să spun. Dar eu ne percep pe mine și pe Boris nu ca eu și el, ci ca o pereche. Suntem o pereche. Și cu ce se deosebește asta de noi suntem o familie? Sincer, nu înțeleg. Ei bine, gândește cum vrei, a spus Elena Vasilievna. Cel mai important este că, atunci când te vei despărți de Boris sau altceva, să nu te plângi și să nu plângi. Te-am avertizat. Cu ea e totul în regulă. S-a gândit Vera, știa că există astfel de oameni, cu o mentalitate veche, care au nevoie neapărat de un timbru în pașaport, de un certificat de căsătorie și încă 1.000.000 de documente pentru a se simți cu adevărat o pereche. Dar nu știa că există oameni care au această ordine mondială foarte hipertrofiată. S-a creat o senzație completă că Elena Vasilievna subestimează foarte mult, poate chiar intenționat, fata fiului ei. În intonația ei, în cuvintele ei se putea observa această linie subțire, dar foarte vizibilă de dispreț față de toate stilurile de viață ale fetei, gândurile ei și, în general, față de ea însăși. Ei bine, a spus Elena Vasilievna, dorind să încheie subiectul trist, dar, în cele din urmă, l-a continuat singură. Privea undeva în stânga cu o privire indiferentă, fața soacrei s-a lungit brusc și a exclamat ceainic. Și s-a grăbit spre aragaz. Am uitat de ceainic, am vorbit atât de mult cu tine încât nici nu am auzit cum fierbe. Îți dai seama? Vera a chicotit. Această situație absurdă a făcut-o să se simtă, chiar și pentru un moment, fericită și veselă. Toată această, aparent plăcută întâlnire, s-a transformat într-o umilință stupidă pentru viitoarea mireasă. Reacția femeii în vârstă la ceainicul care fierbea a amuzat-o puțin pe fată. Chiar ea nu a observat, a adăugat ea, se mai întâmplă și așa. Iată, Vera, totul se întâmplă în viață. S-ar părea că eu, o mare iubitoare de ceai, care aștept fierbăia fiecărui ceainic, cum de-am ratat asta? Iată, o nebună bătrână, dar tu nu crezi, totul se întâmplă în viață. Se pare că voiai să închizi acest subiect, a observat fata. Da, bine, Vera, ai dreptate. Elena Vasilievna a privit în ceainic. Bine că nu a fiert toată apa. Ne va ajunge să bem ceai. Deodată, undeva în spatele Verei s-a auzit un sunet surd de telefon care suna de undeva de departe. Am uitat în hol, s-a gândit ea, ce neglijent. Fără să spună un cuvânt, a alergat repede în coridor după telefon. Mobilul era pe măsuța de încălțăminte. Alo, a spus Vera, ridicând brusc receptorul. Era Boris. Alo, draga mea, m-au lăsat mai devreme astăzi. Sunt deja pe drum. Poți să ieși. În aproximativ 15 minute ajung. Dar nu te vei opri, Vera? Sunt atât de obosit. Am vrut să trec, dar nu. Vreau să ajung acasă. Nici măcar nu voi ieși din mașină. Ei bine, atunci mă pregătesc, a răspuns Vera. Hai, te aștept. A închis apelul, a strâns telefonul în mâini, ca să nu uite de data aceasta, și a mers în bucătărie. Mamă, Boris vine deja, spune că nu se va opri, așa că mă pregătesc și plec să-l aștept. Bine, Vera, a răspuns Elena Vasilievna oarecum indiferent, pregătește-te. Dar tu nu te vei duce? Nu, voi sta.
Aceste discuții m-au obosit. Chiar eu am început, nebună bătrână. Soacra stătea și își făcea ceai, iar Vera a decis să nu piardă timpul și să plece cât mai repede din acest apartament, unde se simțea cumva greu. A ieșit în hol, a scos repede de pe cuier geaca și a pus-o, s-a aplecat spre raftul de încălțăminte, sprijinindu-se cu mâna de suprafața acestuia și și-a încălțat cizmele. Vera, stai! A strigat Elena Vasilievna din bucătărie. Îți voi da niște napolitane. Nu trebuie să pleci de la mine fără un cadou. M-am săturat, mamă. Nu e nimic grav. Vino și ia-le, te rog. Nu pot să-ți dau cu ceaiul. Vera a decis că, din moment ce nu-i se interzice, înseamnă că poate intra în apartament cu încălțămintea. A intrat în bucătărie, a luat un pachet cu napolitane și s-a întors, dar deja cu un fel de coadă în formă de soacră cu o cană de ceai în mână. Ei bine, hai, Vera, mult noroc acolo, a spus femeia. Nu ne vom îmbrățișa, am ceai. Da, nimic grav, a răspuns Vera, la revedere. Și a sărit imediat din apartament. Elena Vasilievna locuia la etajul 4 într-un bloc fără lift, așa că coborârea la ieșire a durat ceva timp. Ajungând deja la etajul 2, Vera a decis să-l sune pe Boris, dar și-a dat seama că a lăsat telefonul în apartamentul soacrei. Naiba, a strigat ea în tot blocul, e un coșmar. Vera s-a enervat pe propria ei grabă și neatenție și a decis să ia telefonul cât mai repede. A urcat la etajul apartamentului dorit destul de repede, sărind câte 2 sau chiar 3 trepte, și nu era frică să-și rupă pantalonii ei frumoși și eleganți. Ușa apartamentului Elenei Vasilievna era întredeschisă. Ca să nu facă zgomot, fiind sigură că femeia stă și se uită la televizor în sufragerie, a intrat în apartament fără avertisment. Și ce și-a închipuit această fetiță? S-a auzit din bucătărie vocea Elenei Vasilievna. Această frază a lovit-o în cap ca nicio ciocan. Ce? S-a gândit fata. Despre cine vorbește? În tăcere, literalmente pe vârfuri, încercând să nu facă zgomot, Vera a pătruns puțin mai adânc în apartament. În tăcere, luând telefonul de pe măsuța de încălțăminte, s-a oprit ca înfiptă. Da, e un coșmar. Îți dai seama? Ea îmi va pune condiții. Ce condiții? Vrei să-ți povestesc? Stăm, înțelegi? Vorbim despre ar trebui să ne căsătorim. Îi spun că ar fi timpul să vă căsătoriți, iar ea îmi spune ei bine, voi cumpăra un apartament, apoi ne vom căsători, capră drăguță. Nu mai era nicio îndoială. Soacra vorbea exact despre Vera, rămânea doar să afle cu cine duce un astfel de dialog sufletesc. Da, și eu mă gândesc la același lucru. S-a încăpățânat ca un berbec și atât. Și vorbesc despre afaceri. Ei bine, scrie-i lui Boris această nenorocită jumătate. Scrie-i și veți fi fericiți. Veți trăi împreună, veți prospera, cum se spune. Veți fi mai uniți, veți fi o familie. Veți împărtăși aceleași probleme cu afacerea. Nu, spune ea, trebuie să căutăm compromisuri, ticăloasă. De ce? S-a întrebat Vera. De ce mă urăște atât de mult? Când vine Boris, îi voi povesti totul. Și atunci, în mintea Verei a apărut o idee genială, așa cum i s-a părut. A deblocat telefonul și a activat recorderul. Acum nimeni nu va avea îndoieri că Elena Vasilievna o urăște cu adevărat. Da, ascultă, dar tu poți cumva să o influențezi. Te iubește, se vede. Apoi a urmat tăcerea, soacra asculta răspunsul interlocutorului său. Nu, ascultă, asta e deja o situație extremă. Dar m-am pregătit pentru această situație extremă, de altfel. Am dat napolitane. Dar înainte de asta le-am presărat cu o travă de șobolani. Câinele moare ca un câine, cum se spune. Ei bine, da, Boris, asta e deja o situație extremă. Deocamdată să lăsăm această idee. Ce? Boris? Nu mi s-a părut. A spus Boris? Vorbește cu el? Lumea fetei s-a răsturnat într-o clipă, s-a restructurat radical. I-a trecut un fior pe spate și nu era clar ce o speria mai mult, că soacra ei și viitorul ei soț sunt conspirați sau că ar putea fi otrăvită cu aceste napolitane. Boris, ascultă, dar ce propui tu? Tucu. Asta e cea mai normală variantă. Înțeleg că ai anumite principii. Dar înțelegi cum vei putea trăi? Căsătoriți-vă. Ea va cumpăra un apartament cu 2 camere, apoi vă veți despărți, vei vinde jumătatea unui migrant și veți cumpăra tu și Ecaterina un apartament normal, al vostru. Cu Ecaterina? El. Da. Boris, aud asta deja pentru a 1000-a oară.
Încetează să mai vorbești aiurea. Mai bine treci la fapte. Cumva sugerează-i cu delicatețe că vrei foarte mult să te căsătorești cu ea. Dă-i un inel. Crezi că trebuie să te învăț eu? Recorderul a înregistrat discursul Elenei Vasilievna deja de câteva minute, dar pentru Vera aceste câteva minute au durat ca câteva zile. Ceea ce a aflat, un volum imens de informații șocante, pur și simplu nu putea să încapă în mintea ei fără durere. Moral, s-a simțit foarte rău, a vrut să se îngroape în pământ, a vrut să se întoarcă în orașul ei natal mic, să intre acasă la mama ei și să plângă cu voce tare. Boris, asta e o aberație, e o idee proastă. Imediat nu. Dacă planul meu nu funcționează, atunci vom folosi aceste nenorocite de napolitane. Nu vor fi consecințe, îți garantez. Am relații în procuratură, am relații în MFC, am relații peste tot. Înțelegi, băiete? Se va otrăvi cu aceste napolitane, vom da vina pe înmormântarea ei pe mama ei, ne vom distanța, prin MFC vom transfera deja tot apartamentul pe numele tău cumva. Dacă e nevoie, îl implicăm pe unchiul Tolic. Îți amintești de unchiul Tolic, care e notar. Iată, tot, ți-ai amintit. Îl implicăm, transferăm apartamentul pe numele tău, cumva ne vom descurca și afacerea va fi a ta. Și nimeni nu va bănui nimic, pentru că în procuratură lucrează Polina Andrivna, o bună cunoscută de-a mea. Și te asigur, veți trăi fericiți cu Ecaterina. Din nou tăcere, acum era rândul lui Boris să vorbească. Nu se putea auzi ce spunea Boris, dar era clar un lucru. Ei împreună cu Elena Vasilievna alcătuiau acest plan distrugător. Băiete, ești aproape? Ca să nu audă această nebună nimic și să nu afle. Ah, mai am 5 minute. Ei bine, bine. Atunci închide apelul. Cum te apropii? Da, pur și simplu închide. Ca să nu facă mișcări inutile, poate să vadă asta prin fereastră. Prin fereastra mașinii, ce altceva? Băiete, nu fi prost. Apropo, modul în care am obținut toate acestea de la ea merită un Oscar. Am inventat o legendă despre tine și Ecaterina, pur și simplu incredibil. I-am spus tot felul de prostii despre cum te-a respins și că, în adolescență, din cauza ta s-a tăiat pe vene, pentru că te-a refuzat, iar ea te-a iubit foarte, foarte mult, da, și tot felul de astfel de prostii. Ei bine, de ce râzi, Boris? Încearcă și tu să inventezi ceva de genul ăsta. Vera a decis să acționeze. A strâns voința în pumni, a făcut o inspirație profundă și a intrat în bucătărie. Ei bine, hai să încerc, a spus ea, și, înfruntând frica necontrolată din interior, ce vrei să-ți inventezi? Că alerg cu un zâmbet pe față să transfer jumătate din afacere pe soț? Sau poate vrei să-ți inventezi cum accept căsătoria înainte de a cumpăra un apartament? Oh! Sau vrei să trec direct la climaxul acestei piese de fantezie? Îți prezint fantezia despre cum mănânc cu plăcere aceste napolitane. Vera a aruncat pachetul cu napolitane pe masă. Vera, ce ai? Încercând să pară cât mai prietenoasă și veselă, a spus Elena Vasilievna. De ce nu-l aștepți pe Boris? Ar trebui să ajungă în curând, iar voi veți merge acasă? Sau ai uitat ceva? Am uitat. Vrei să-ți amintesc ce ticăloasă ești, Elena Vasilievna? A răspuns Vera. Am stat în hol câteva minute, în timp ce vorbeai cu fiul tău. Dă-mi voie să văd cât de exact. Vera a activat telefonul și s-a uitat la ecran. 6 minute. Elena Vasilievna, ești cu adevărat un maestru. Un maestru n-a inventat planuri geniale pentru îmbogățire ilegală și omor în cel mai scurt timp. Ți-aș aplauza, dar nu vreau. Despre ce vorbești, Vera? Elena Vasilievna a activat modul de prostie. Ah, despre ce să vorbesc? Despre asta ne va spune recorderul, Elena Vasilievna. Îți voi trimite fișierul cu înregistrarea. Nu-ți face grisi. În închisoare îl vei asculta des și îți vei aminti. Ce recorder? Despre ce vorbești? Soacra s-a ridicat de la masă, întinzând brațele, de parcă ar oferi o îmbrățișare. Stai! A strigat Vera și s-a retras cu 2 pași înapoi. Mâinile! Nu mă atinge! Orice atingere a mea o voi considera o tentativă de atac. Stai! Am spus! Vera, îți dai seama ce ecou va avea asta? A spus conspiratoarea cu un zâmbet fals. Proprietara unei cafenele populare strigă la soacra ei, o acuză de tentativă de atac, deși bătrâna vrea doar să-și îmbrățișeze viitoarea noră. A spus asta aproape plângând. Și știi ce ecou va avea când aceste înregistrări ale recorderului vor ajunge pe internet? Bine, pe internet, asta nu e un mare lucru. La poliție, de exemplu.
Imaginează-ți ce ecou va avea la poliție. Ha? Un simplu angajat de birou și mama lui nebună au vrut să o otrăvească pe fată pentru câștig personal, să obțină ilegal bunurile ei. Elena Vasilievna, nu-ți dai seama ce ai spus tocmai acum. Nu doar că te-ai dat de gol pe tine și pe fiul tău, dar după cuvintele tale, aici ar trebui să fie arestat jumătate din funcționarii orașului. Asta e ecoul, nu? Închideți gura, ticăloasă, a sclipit Elena Vasilievna cu dinții. Dacă un singur cuvânt din această înregistrare ajunge în mâini greșite, te voi omor personal. Vei suferi așa cum nu ai suferit niciodată înainte. Îți voi umple eu personal gura cu aceste napolitane cu otravă. Ai înțeles, nenorocită? Ușa apartamentului s-a deschis brusc, iar Boris a intrat înăuntru. Băiete, prinde-o pe această ticăloasă. Vera s-a întors și a strigat, simțind pericolul din spate și din față, s-a aruncat în sufragerie. Prinde-o, nenorocită! A strigat Elena. Prinde-o mai repede! Mamă, nu striga, vecinii vor auzi. A spus Boris cu voce joasă. Nu e nimic grav, am cunoscuți în procuratură. Făcând un cerc în sufragerie, practic prindând-o pe bătrână, care încerca să fugă foarte stângaci, Vera a ieșit din cameră. Boris stătea nemișcat, de parcă încă se gândea să-și prindă fata. Prinde-o pe această ticăloasă. Boris! Ce stai acolo, nenorocit? Mamă! A spus Boris cu o voce tremurândă. Mamă! Mamă! De ce strigi mamă, nenorocitule? Toată viața mamă, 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 nu te-ai săturat? Bătrâna, răsuflând greu, aproape că se sufoca. De ce nu ai prins-o, mamă? Vera reușise să iasă din apartament, alergând cât de repede putea pe scările până la etajul întâi. Fugi! Prinde-o repede! A strigat Elena Vasilievna. Fugi! A strigat Boris stângaci și a alergat spre ieșirea din apartament. Vera a ieșit din bloc. A merge acasă nu era o opțiune. Ar fi putut veni acolo, iar cel mai rău era că ar fi putut veni acolo împreună cu mama lui. Deja pe drum, fata și-a stabilit destinația, secția de poliție. De data aceasta nu a uitat telefonul, deoarece îl strângea puternic în mână. În alergare, nu a putut verifica înregistrarea recorderului, dar era sigură că totul s-a salvat. În această seară de iarnă, care părea să înceapă atât de bine, când nimic nu prevestea vreo nenorocire, o întâlnire plăcută la soacră s-a terminat aproape cu o crimă. Vera a avut noroc că lui Boris nu i-a ajuns puterea morală să o prindă și a reușit să scape. Ce bine că nu m-am învățat să-i spun acestei ticăloase mamă, s-a gândit Vera în timp ce alerga spre secție. Încerca să manevreze între curți. În cele 6 luni de viață în oraș, reușise să cunoască și să rețină o mare parte din el, iar acest cartier nu a fost o excepție. La fiecare 10-15 secunde, fata se uita înapoi, temându-se să nu observe mașina lui Boris. Asta ar fi fost cel mai înfricoșător pentru ea. Secția de poliție era relativ aproape, iar asta, fără îndoială, a jucat în favoarea fetei. Când a intrat înăuntru, a reușit să se calmeze și să se simtă în siguranță relativă. A scris o plângere, a lăsat să asculte înregistrarea investigatorului, iar acesta i-a promis că va deschide un dosar penal pe baza acestor dovezi. În aceeași noapte, Vera a alergat la gară și a cumpărat bilete pentru trenul spre orașul ei natal. Intenționa să plece cel puțin o săptămână acasă, pentru a aștepta. Dar o săptămână era termenul minim. Plănuia să se întoarcă abia după ce investigatorul o va informa că toți presupusii criminali au fost arestați. A urât-o pur și simplu pe soacra ei, așa cum și aceasta o urăște pe ea. Se aștepta să nu se înțeleagă, dar nu se aștepta la asta. A fost mult mai rău decât cel mai înfricoșător film de groază. Dosarul penal a fost într-adevăr deschis. Investigatorul s-a dovedit a fi incoruptibil, iar el a sunat și a raportat victimei că ambii criminali vor răspunde conform legii. Planul lor, acțiunile lor nu puteau rămâne fără urmări. Încercarea de atac asupra fetei a fost confirmată de vecinii Elenei Vasilievna, care au auzit țipetele și amenințările care răsunau din apartamentul ei. Boris s-a dovedit a fi un om atât de slab de caracter, dependent de mama lui, încât nici măcar nu a putut veni la apartamentul lor închiriat după această tragedie. Nu putea să-i privească pe Vera în ochi. Poate că o iubea, căci în caz contrar nu i-ar fi păsat. Dar din cauza acestei iubiri, a fost nevoit să se împartă între ea și Elena. Ecaterina, cu care mama lui îl imagina atât de mult, s-a dovedit a fi o alcoolică obișnuită, care locuia de fapt în blocul vecin. Elena Vasilievna era bine cunoscută cu mama ei, iar aceasta i-a dat speranțe că, dacă fiica ei neascultătoare se va împerechea cu Boris, va intra pe calea cea bună și, în cele din urmă,
se va transforma dintr-o broască verde înfricoșătoare într-o prințesă de o frumusețe nemai văzută. Nu se știe cum se simțea față de logodnicul ei, dar la procesul lui nu a apărut. Mama lui Boris a declarat la proces că nu este în mintea ei, că a fost condusă și că totul a fost instigat de fiul ei. A cerut fie clemență, fie să fie internată într-un spital de psihiatrie în loc de închisoare, dar instanța a rămas fermă, primind câțiva ani de închisoare cu regim sever. În realitate, această femeie vorbăreață nu reprezenta nimic și era gata să-și trădeze chiar și propriul fiu pentru a-și salva pielea. Iar Vera, întorcându-se în oraș, și-a schimbat locuința, a închiriat un alt apartament, care, de altfel, era mult mai aproape de cafeneaua ei decât precedentul. Cu timpul, a economisit bani și a deschis încă un punct de vânzare. A fost observată de un mare om de afaceri, care se ocupa cu vânzarea boabelor de cafea în toată țara, iar biroul companiei sale se afla chiar în acest oraș. El a văzut potențial în afacerea Verei și cu mare bucurie i-a propus o colaborare. Astfel, fata a început să cumpere boabe mult mai ieftin și, în consecință, să câștige mult mai mult decât înainte. A avut nevoie de reabilitare psihologică. A mers mult la întâlniri cu psihologii. Această situație a avut într-adevăr un impact asupra ei, iar acum știa exact ce își dorește de la viață. Nu avea nevoie de niciun soț, de nicio nuntă sau de noi rude. Acum tot ce avea nevoie era autorealizarea și liniștea constantă. Așa cum se spune, dacă vrei să faci bine, fă-o singur.